Camionul de Crăciun al voluntarilor din România și Germania a venit încărcat cu daruri pentru copiii din nordul județului și anul acesta, în ciuda dificultăților impuse de pandemie. Spectaculosul camion a ajuns în acest weekend la Obârșia Cloșani, unde peste 80 de copii au primit darurile mult așteptate. Proiectul Camionul de Crăciun a ajuns în acest weekend și la copiii din nordul Mehedințului. Prima oprire a fost în Obârșa Cloșani. Aici, peste 80 de elevi, atât școlari cât și preșcolari, au primit cadourile mult așteptate. Ne bucurăm să primim, ca în fiecare an, că și anul trecut am beneficiat de o astfel de vizită, programul Camionul de Crăciun. Chiar dacă este mai târziu venit la noi, totuși copiii noștri se bucură foarte mult, beneficiază de aceste cadouri. Toți copiii școlii gimnaziale Obârșia Cloșani, de la preșcolar până la inclusiv gimnazialul. Noi vă mulțumim și vă așteptăm în fiecare an să fiți alături de noi. Pachetele care au conținut alimente, dulciuri, jucării, rechizite, dar și produse de igienă au străbătut cale lungă până au ajuns și la micii mehedințeni. Copiii au fost încântați de darurile primite, adunându-se în fața primăriei din comună pentru a întâmpina camionul surpriză. Primit multe cadouri? Da. Ești fericită că a venit moșul din nou? Da. Chiar dacă a venit cu întârziere? Da. Ești fericit că a venit moșul acum, chiar dacă a venit cu întârziere? Da. Voluntarii au fost mulțumiți de faptul că au reușit să ofere o bucurie atât de mare micuților în ciuda întârzierii impuse de pandemie. Pe scurt, așa ca să spunem istoriarea întârzierii acestui lucru, Asociația Tășuleasa Socială, în parteneria cu Consiliul Județean și Direcția Administrativă Geoparc Platou Mehedinți, au implementat camionul de Crăciun și anul acesta cu pic de întârziere din cauza pandemiei. Acum copiii, să sperăm că ne iartă pentru lucrul ăsta și sunt de acord cu primirea acestor cadouri și acum. Cine este organizatorul acestor cadouri? Cadourile vin de la o asociație din Germania, Dio Haniter. Iar organizatorul principal în România este Tășuleasa Socială, asociația care a implementat traseul Via Transilvanica în România. Acest proiect a început anul trecut? Proiectul a început din 2019, de acum 2 ani de zile. În anul trecut a fost implementat pe județul Mehedinți, aproape 100 de kilometri de Via Transilvanica, marcată cu borne, cu indicatoare, cu tot felul de semne pentru a nu se răstăci turiștii pe traseu. Să înțelegem că beneficiarii acestui proiect sunt copiii de la preșcolar până la clasa 8-a. Da, sunt copiii de la preșcolar până la clasa 8-a. Cum vremurile sunt grele din cauza actualului context social, unii nu s-au așteptat ca tradiționalele pachete să ajungă și anul acesta. În Mehedinți, proiectul Camionul de Crăciun a fost implementat anul trecut.